cum vedeți pe online evoluția cheltuielilor, ținând cont și de o creștere accelerată a Facebook și Google din ultimii 2 ani și de faptul că pe acest segment a intrat foarte mult PR-ul? Din punct de vedere al investițiilor, în online-ul este probabil singurul suport care se vede cu ochiul liber că crește și va continua să crească. Și asta pentru că accesul la tehnologia avansată, și aici mă refer la mobile sau modul în care consumăm online, mobile, tablete, e din ce în ce mai accesibil maselor. Și nu în ultimul rând, foamea de informația a consumatorului și modul în care el se poate exprima liber sub forma rețelelor de socializare o să împingă în a consuma online. Iar dacă consumatorul este în online, advertiserii caută consumatorul și modul în care ăsta ar fi un mod în care ei putea să-i atingă într-un mod mai larg și într-un mod în care oamenii să fie implicați activ. Și pentru publisherii români la ce să se aștepte? Eu aș zice că spuneam adineauri că foamea de căutare de informații care poate fi servită la un anumit nivel de publisherii români, dar trebuie să nu uităm că Google este practic inima acestor căutări și în România. Și cred că atât foamea de căutări cât și nevoia de socializare exprimată pregnant în ultimii ani, pentru că Facebook crește cu cifre extraordinar de mari și în România, spune că o mare parte din banii pe care online-ul românesc îi va investi se vor duce către site-urile mari, după cum spuneam, Google, Facebook și chiar și Yahoo, pentru că e un portal extrem de mare care acum are conținut în limba română și va monetiza lucrul ăsta, ca să nu mai vorbim de Messenger, care este foarte, foarte, foarte iubit de români. Exista o comparație recentă între cât a câștigat Google din publicitate în SUA anul trecut, sumă mai mare decât au câștigat în total toate ziarele. Se poate face o comparație și local? Sunt foarte surprins să aflu că există o cifră pe care Google s-o fi anunțat, pentru că în Statele Unite. Da. Ok. Am înțeles, da. Chiar și acolo sunt surprins să constat că i-au anunțat o cifră care să fie în sfârșit publică, pentru că în general nu se fac niciun fel de declarații pe tema cifrelor de afacere al lui Google, sau cel puțin eu nu sunt la curent cu ele. Mi se pare că reflectă starea de fapt, exact ce spuneam. Deci este foamea de nevoie de informații, iar Google are, hai să zicem, inerția primului venit. Dar se poate face o paralelă și cu România? Adică puteți face o estimare a pieții, ce înseamnă Google? O estimare comparativă, da. Google față de presă scrisă, da, ca da, să da, respectăm criteriul. Aș putea să mă gândesc la o paralelă. Avem propriile noastre estimate de investiția lui Google, chiar și în România, chiar dacă nu le știm, putem să gândim, putem să estimăm, încercăm să înțelegem mai bine ce se întâmplă cu Google și cred că după estimările interne, vă pot da o cifră, să zicem, sau o valoare. Noi în MEC estimăm că Google, Facebook și Yahoo împreună fac în jur de 35% din întregul peisaj online românesc azi, însă rata de creștere a celor 2-3 playeri este imensă, probabil peste 50% în ultimii 2-3 ani. Dacă astăzi înseamnă cele 3 site-uri mari, 35%, probabil în 2 ani vor fi la jumate. Și cine câștigă mai mult, ziarele cu toate veniturile lor sau Google? Google. Da. Și pe piața locală. Și pe piața locală, pentru că iau un model aparte de monetizarea serviciilor de căutare, chiar și în relația cu agențiile, împing cumva întreaga comunitate în a
încerca să extragă beneficii doar din valoarea adăugată pe care noi putem aduce la serviciile lor, nu din volumele pe care le facem cu ei. Deci e un model complet diferit. Ceea ce e greu de spus dacă e bine sau rău, cumva transformă industria. Deci Google probabil va împinge și va ajuta transformarea industriei de comunicare prin a schimba modelul de remunerare al agențiilor pentru clienți. Pentru că noi nu putem câștiga bani decât din jobul pe care îl facem pentru clienți și ia foarte multe ore ca să poți să licitezi, să fii performant zi de zi, să poți să fii în rankingul pe care și-l doresc clienții în top. Asta înseamnă un efort mare și cumva în loc să vorbim de comisioane, o să vorbim de ore. O ultimă întrebare pe subiectul online, da, e legată de agenția, da, MEC. Recent șeful agenției Interaction, MEC, da, Interaction, diviziei, Marius Pahomi a părăsit, da, agenția. Uh-huh. Ce se întâmplă cu cine vine în locul lui? Pentru mine nu a fost o surpriză plecarea lui. Pe de altă parte pot să spun că e un moment în care cumva regândim strategia de dezvoltare. Planul nostru în anul ăsta este să lărgim area de servicii de Interaction, deci probabil o să accelerăm ritmul de dezvoltare. Asta cât privește serviciile MEC Interaction și pot să spun că evoluția chiar oamenilor din MEC Interaction va avea o dinamică crescătoare. Dacă în 2010 aveam 5 oameni, acum avem 7, probabil într-o lună o să avem 9. Deci iarăși un interes să continui atenția sporită asupra acestui domeniu și prin prisma, exact ce spuneam mai devreme, nevoii sau dorinței consumatorilor de a migra acolo. Și ca să răspund la prima parte a întrebării, sunt aproape 2 luni de când suntem în proces de evaluare a mai multor potențial candidați. Ceea ce vă pot spune este că suntem în faza finală de a... Deci nu e decis. Nu e încă decis. Suntem în faza finală de a puncta și pentru acest rol. Probabil până la sfârșitul, până la începutul, hai să zicem, într-o lună maximum, o să avem un om care va prelua efectiv conducerea lui MEC Interaction.